Salutare, frate, și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi o să facem un room cu băieții, la nou rang, o să jucăm. Știu că am lipsit foarte mult de pe canal. Am lipsit foarte mult de pe canal, așa că nu o să mai lipsesc așa de mult. Deci am lipsit foarte mult, frate, de pe canal. Și am zis că, de ce m-au întrebat lumea în comentarii că de ce lipsesc de pe Free Fire. Am zis că, poate, nu știu, poate să vă fac pe voi fericiți sau, nu știu, ceva genul ăla. Vedeți dansul pe care l-am. Bum. O să în 3 minute. Ia uite. Îl avem pe Cristiano Ronaldo aici în momentul de față, l-am echipat înapoi. Așa că o să luăm pe ăsta. Out. Și o să-l îmbrăcăm înapoi de inventar cum era. Challenge-ul de astăzi se numește Dau capuri headshot. Dau capuri ca pe headshot. L-am îmbrăcat și să-i dau la rang. Ranchet. Să dau la ranchet cu băieții. O să dau la ranchet cu băieții pentru că CS Rank este fraților, o să mai jucăm cu challenge-urile astea. Mătii de plapumă. Nu știu plapuma asta cum să stea. Așa, fraților, haideți, halo. Așa că, fraților, haideți să ne apucăm să jucăm la CS Rank. Înapoi la CS Rank jucăm. Sau înapoi la Ranked. O să jucăm la Ranked. Sau lupul singuratic. La lupul singuratic joc eu cel mai bine. Lupul singuratic joc eu cel mai bine pentru că am văzut în comentarii că mi-ați spus despre un băiat că că nu joacă bine, că să vedeți acum ce capul o să-i dau eu. Ok. Mini-Uzi. Ok, deci îi dau cu mini-Uzile. Okay. Îi dau tot încărcătorul băgat pe tot. Îi dau tot încărcătorul. Deci, fraților, îi dau direct headshot dacă o văd. Direct headshot. Fraților, direct headshot i-am dat. Direct headshot. Nu mai stăteam eu pe gânduri. Direct headshot. Nu mă interesează ce fac. Cum o fac, dar direct headshot o să dau. Am luat eu ca prost singur flash. Este fratele meu la prost, retardatul de fratele care se distrează în cameră. Nu știu, plânge ce face, nu știu ce. Ok. Fraților, haideți să... Nu știu ce să fac. Bă, că asta de să vină încoace, nu? Hop, direct meciul ăsta, cred că o să câștig cu bine meciul ăsta. Pentru că am mai jucat la Ranked aici. Mapa din prima. Ok, deci mapa din prima. Stați așa o leacă. Mapa din prima. Ok, deci mapa din prima am luat-o.
gata. Așa, deci, da, 1, 2, 1, cum să spune. Deci, 2, 1, cum să spune. Opa, am văzut playera. Ok, deci am văzut playera că era pe aici. Playera și uite-l ea. Ok, playerul era aici. Meciul să-l câștig cu bine, așa-i dau capul. Oricum eu sar pe Free Fire. Oricum eu sar, fraților, pe Free Fire. Ok, deci ori sar pe Free Fire. Oh my god, părăitoarea. Deci... Ok. Mamă. Fraților, deci... Fraților, deja văd că o să mai am ceva de trăit. Că... Nu știu ce fac. Nici de ăsta, nici de ăsta. 3-3, deci la 3-3 am lăsat. M-am lăsat mort, fraților, să-mi bat picioarele. Băga piciorul ăla că-mi pun eu glua. De acum pun glu. Nu mai stau, de acum pun glu, nu mai stau. Da. Okay. Fraților, așa că noi o să mergem la luptă cu asta. Hop, direct. Headshot. Direct headshot, fraților, cu account. Ok. Direct headshot cu account. Ia să vedem. El e tot aici. Ah, bă, nu, uite-l. Și am câștigat, fraților, acest meci. Deci, frate, am câștigat acest meci din prima. Nu mă așteptam chiar să-l câștig. Mamă, deci nu e important să... Nu e important, frate, 5 kill-urile avea să câștigi un meci. Fraților, cam atât a fost cu acest minunat vlog. Sper că v-a plăcut. Și nu uitați ca să-mi dați acolo așa un follow pe Instagram, pe pagina mea de Instagram. Să-mi dați follow acolo așa și pe pagina de TikTok și pe alte pagini pe care le mai am eu. Alte pagini să mă uit la inventar puțin cu voi. Aici pe colecția am 3 parașute, vedeți, aici stați ca să vedeți. Scrieți în comentarii că vă place dintre asta și asta. Asta zic că este cam buiah, pentru că scrie buiah pe ea. Pa!